Hei! Nu vrei să vii la mine mâine să ne uităm la un film? Bine, dar nu facem nimic, da? Păi și atunci de ce mai vii? Normal că nu facem nimic, stai liniștită. Tu nu știi ce mult aș vrea să ies cu tine la cafea. Mă pierd cu totul în ochii tăi frumoși și vreau să ne iubim pe norișori pufoși. Eu fac orice pentru tine, să te privesc, nu pot să mă abțin și aș vrea să fii cu mine în poza mea de buletin. Tu mă faci să mut și munții, stabilim și data anunții. Dar oricât de greu mi-ar fi, o să fac din noapte zi și vreau să știi. Pentru tine fac și duș, de mine, de mine, mine, de mine. Pentru tine fac și duș, chiar dacă nu convine, convine, bine, convine. Pentru tine fac și duș, ca să fiu ok, ok, ok. Pentru tine fac și duș, dacă vrei, dacă vrei. Mă dau și cu spray. Mie mi-a 3 ore doar să mă spăl pe cap și să-mi îndrept părul cu placa după ce mi l-am uscat. Trebuie să-mi pensez strâncenele și să-mi fac unghițele, să-mi însortez oja cu chiloții și să scap de cuticule. Când în sfârșit am terminat, urmează 13.000 de creme. Cremă de corp, cremă de față, cremă de mâini, cremă de ochi, cremă de zi și cremă de noapte. Știu ce te gândești, dar sunt creme diferite. După ce am stat o viață să aleg cu ce mă îmbrac.